dragii mei, și bine v-am regăsit și de această dată la o nouă emisiune Dansez pentru mine. Doamnelor și domnilor, acești adolescenți nu cer mult, vor doar cafeaua de dimineață de la Molinari, flori pe care să le planteze în curtea școlii, cumpărați, flori frumoase, flori de dor, în scopuri caritabile și cotizația sportivă, desigur. Și alte datorii. Iulia, îți mulțumesc. Acum să vedem juriul acestei ediții. Îi invităm alături de noi pe... Micuțul! Dacă se prezintă bine băieții în seara asta, primești ciocolată și portocale. Direct de la Polul Nord, o prezență unică, doamna Moș Crăciun! Aici sunt drăguților, keep in mind. Înălțimea sa, arbitrul șef. E bine așa, dar să nu uitați cotizația. O fire încântătoare! Drăgănașilor, v-ați pregătit? Că acum vă dau numai 4, da! Problemă tehnică. Revenim! O adevărată fire încântătoare, Madame Bonchic Bonjour! Bonjour, asseyez-vous, ma chérie. Un domn în adevăratul sens al cuvântului. Băi, eu zic să vedem cum încheiem afacerea asta. Acum că am văzut juriul, îi invit în scenă pe cei de la 12. Vă rog aplauze. Aveți 5 secunde de concentrare. Muzica DJ Băjă. Și acum, jurizarea. Micuțul! Băi, te-ați fost cam monoton și cam paralel, însă meritați portocale și ciocolată. 10. Nota 10! Prima dată de 10 în această seară! Doamna Moș Crăciun? Drăguților, ce Dumnezeu, credeam că puteți fi mai extraordinari. Dar cu toate acestea vă dau notă mare, 9,50. 9,50! Domnule arbitru, nota vă rog. Deși dansul a fost bun, nu mi-a plăcut. Că nu a spus suflet. Știți bine că e nevoie de multă muncă pentru a dansa. E un efort fizic mare și implică minte, trup și suflet. Pe tot a fost bine. Deși nu ați considerația, vă dau 10. 10! A doua notă de 10, Madame Bonchic Bonjour. Bun, dragilor, mi-a plăcut foarte mult și pentru votre joie meritați un D. 10! Cea de-a treia notă de 10 în această ediție. Ultima notă pentru acești tineri. Măi băieți, afacerea asta e încheiată, pasul la moare. Și de ce nu aveți uniformă? Domnule, lasă că am notat pentru cum au dansat. Pentru îmbrăcăminte v-aș da 4. Însă prestația voastră merită un 6. Așa, da. Eu ce clasă frumoasă. Acum meritați și voi un 10.
Gata, gata, gata cu joaca, că vine Bacu, acum treceți la învățat. Vă mai las doar 5 minute să vă mai distrați și după aceea să puneți mâna să învățați. Super